Nu mai cred de nimica. Nu mai cred, fiindcă atâta cât am îmblat până am ajuns și până la Moscova și au venit aici să rezolve și nu s-au rezolvat până astăzi. Nu s-au rezolvat până așa, că trăim și acum 6 inși. Iată cum arăta această femeie în anul când a fost inclusă în rândul pentru apartament. Ironie soartei, numele ei de familie e lepădat-o. 34 de ani își așteaptă casă. Iată încă o femeie din miile uitate de Dumnezeu. Darnici au mai fost instanțele de resort. Au fericit-o pe sarmana femeie, tocmai cu 2 medalii, veteran Truda. Trăiesc aici, am trăit cu omul meu, iacă din 60, în camera asta. Dar am stat la rând din 52 și ne-a scos din rând de 65. Omul meu a murit de aici și eu tot de aici vreau să mă duc la Doină. Nu vreau nimic, numai să fac un duș ori o vană. Altnică. Pentru că o gradă aici tot e a meu. Copașii, florile eu fac. Și păsărelele vin aici și le hrănesc și gulubașii. Скажите, вы давно живете здесь? De mult locuiți aici. Da. Dar alături locuiește cineva? Nu, nu-i nimeni. N-ați văzut pe nimeni, ziceți? Nu, n-am văzut. Если бы была моя власть, воля-то есть, я бы эту стройку вообще приостановила. Я бы призвала к уголовной ответственности. Dacă ar fi în puterile mele, eu aș închide acest șantier, i-aș trage la răspundere pe cei care organizează invitarea inutilă a specialiștilor din afara Republicii, pe cei cu distribuirea nelegală a locuințelor, pe conducerea noastră, care încalcă drepturile omului. E un șantier unional. De ce nu s-au sfătuit cu poporul? Cu același popor multinațional din Moldova. E aceeași poveste ca și cu faimosul combinat metalurgic din Râbnița. Получается та же история, как с металлургическим комбинатом или заводом, извините, завод в Рыбнице. Pe lângă daunele ecologice ireparabile, acolo s-au mai făcut și încălcări grave în ceea ce privește repartizarea locuințelor. Le știm din presă. S-a ocupat procuratura de problemă. Acum se vorbește deschis, dar nu ne-a trebuit uzina metalurgică în Moldova. Cine va răspunde odată și odată pentru toate acestea? Scuzați, vă rog, locuiește cineva aici? Nu locuiește nimeni. Dar dumneavoastră de mult locuiți aici? Pe 28, jumătate de an. Jumătate de an. Și n-ați văzut pe nimeni? Nu, e liber. Liber, да? Mulțumesc frumos. Scuzați, vă rog. У меня создается впечатление, что передо мной вот и перед моими единомышленниками стена. Вот такая большая. Am impresia că în fața mea și a adepților mei se înalță un perete masiv, care nu se vede. E de netrecut. Și tu în zadar te izbești de dânsul. Eu nu mai am puteri să lupt cu toate acestea. Mi-am pierdut definitiv speranța în viitor. Nu mai cred că Moldova va ajunge cândva restructurarea. Iată și aici, de exemplu, a fost furată plica de gaz. Și așa cazuri sunt nu numai unul, da? Avem probleme tot timpul cu ele din cauza că tare mult apartamente stau libere, nu sunt ocupate de locuitori. Și ce faceți în cazul ăsta, dumneavoastră? În cazul ăsta nu trebuie, deamă să ne adresăm la miliție să caute cine au furat-o. 3 familii și o fată trăim. Anul trecut și eu ne-am înmormântat ficiorul, poate tot dintre aceleași cauze, tot că desa trăiem cu fete, cu musuri în comnată, am trăit în comnata 3, o comnată tare mică, uite în 2 ca asta. Și trăiem 6 fete, eram după uciliș. Dar muia, suntem 3 familii și o fată. Toate sunt îngreunate, mâine pui mâine ori să nască. Și fata e cu noi, cu asta e viață. În casa aceasta, în momentul de față, sunt undeva 11 apartamente libere. Dar când a fost dat casa în exploatație? Casa în exploatație a fost în luna iulie, 88. Dar în casa cealaltă? În casa aceea sunt 16 apartamente libere, casa vecină 14. Și care e pricina că până în prezent ele sunt libere? Pricina asta trebuie să răspundă Comitetul Executiv Raional. Un sfat bun, de ce să nu-l urmezi? Aici ni s-a vorbit clar și cuprinzător. Astăzi nu suntem gata să vă răspundem la această întrebare. Și mâine de asemenea. Усиленная миграция, которая происходит в Молдавии, Migrația în Moldova și în special în Dobruja se petrece sub ochii mei. Ce scop se urmărește? Politic? Antieconomic? Nu știu. Mi se pare că e și una și alta.
Nimeni nu-și pune întrebare. Ce e mai de preț? Cernoziomul care se pierde sub această fabrică inutilă, ori niște cutioare de carton? Aceste lăzi nu vor compensa niciodată pierderile economice cauzate de imigrația în Moldova. Pentru că toți migranții primesc apartamente, toți au grădinițe, școli, transport, produse, iar Republica e suprapopulată. Ați prezentat procuraturii informații despre 2 apartamente libere din sectorul dumneavoastră. Noi am descoperit mai mult. Erau 3. De ce dezinformați procuratura? Pentru că un apartament a fost ocupat cu forța. Dar apartamentul 16? Numărul 16 e ocupat. Acum, da. Atunci însă nu era. Da, dar atunci numărul 16, în conformitate cu actele, cele care au hârtie, care au cont deschis, pe cele le înregistrăm, dar pe cele ocupate nu le arătăm. Din păcate, nu vă putem comunica la această oră câte apartamente libere sunt în orașul Chișinău. În schimb, e precis că anul trecut în raionul Nistru, numai un singur sector comunal avea peste 300 de apartamente de stat, care pustiau luni în șir. Legea însă prescrie nu mai mult de 20 de zile. Încă nu se știe care vor fi urmările dării în exploatarea uzinei de calculatoare din Chișinău. Ceea ce se întâmplă la fabrica de carton din Dobruja e doar o repetiție. La uzina de calculatoare vor fi invitați și mai mulți oameni din alte regiuni ale țării. Aceasta va spori și mai mult imigrația, va agrava și mai acut problemele locative și ecologice ale Republicii. O bună parte din pacienții noștri ce suferă de nevroză s-au îmbolnăvit din cauza condițiilor proaste de trai. Judecați și dumneavoastră. Într-o odaie de cămin locuiesc familii cu 2-3 copii. Copiii sunt mari, iar părinții încă tineri. Cum credeți, e posibilă o viață normală în asemenea condiții? Ne străduim să-i ajutăm cu ce putem, să-i liniștim, să le destindem tensiunea nervoasă, dar cu sfaturile pe flământ nu logoiești. Приятно, легко и спокойно на душе. Вас ничто не тревожит. Ничто не волнует вас. Вас не тревожат мысли о работе, о доме. Полная безмятежность способствует улучшению вашего самочувствия. În legătură cu faptul că n-am nici locuință, nici mijloace materiale ca să-l întrețin, eu renunț la drepturile de mamă și n-am nimic împotriva înfierii lui.